Bună băieți și fete la un nou episod alături aici de Ștefan. Acum o să dăm ready, ne vom juca duo, 3 meciuri, 4. De ce nu le lasă să dăm ready? Nu știu, revenim cu ready-ul. Da, din fericire n-avem internet. Da, din nefericire n-avem net. Așa. Vreau mă joc pe mine cu car. Nu știu cum să zic. Băi, netul, mă. Nu cred că câștigăm. Eu când am internet nu am nimic. Da. Mamă. Mi-am și folosit superul degeaba. Da, a murit. Așa. Acum noi contează să facem trofee. Da, contează să facem trofee. Și o să vă anunț eu cu un brawler nou. Poate epic, poate legendar. Am dorit noi la ce noroc avem noi pe Brawl. Nu ne pică nici super rar din Megabox. Da, iar n-avem internet. Deci ziceți-mi dacă o să am comentariile activate. Dacă voi vă enervați când se internetul la Brawl. Eu da, chiar mă enervez rău. Mă enervez foarte rău. Nu știu, e așa enervant că ieri în primul rând e prea aiurea, gen să se afle în timpul meciului. Și colegul tău, gen cum ar fi Ștefan, să nu mai poate să facă nimic. Coleg, gen cu care te joci, prietene, etc. Uite, acum hai că e bine. Uite, ce-am luat trofee. Noi acum la levelul nostru deja începem să nu mai luăm trofee gen 10 la un meci de showdown sau un meci câștigat. Adică noi deja am ajuns la 17.000 de trofee. 17.000 și ceva. Aproape facem 2000. După aia o să facem 3000, da. Hai că meciul ăsta îl iau și pe Daryl. Și după aia nu știu, nu cred că iau de pe Daryl, decât filmăm de 2 minute. Cred că facem video de 3 minute, 4 minute. Mâine, chiar nu știu dacă postez, dacă am postat azi, Brawl cu băieții, ori cu Rareș, ori cu Ștefan, ori amândoi. Și vreau să revenim în forță. Încercam să revenim, nu știu cum o să ajungem noi cu postările. Poate o să ajungem să postăm câte 2 videouri pe zi. Dacă să zic. Dar un video pe zi e ok. Așa, să vă las în comentarii, în link în descriere. Vă las acolo și canalul lui Rareș și canalul lui Rareș și canalul meu după calculator. Am decât un videoclip pe care l-am postat acum 13 zile, 14 zile, nu mai știu, nu mai m-am uitat. Dar abonați-vă să facem acolo un abonați. Am 0 abonați, parcă, sau un abonat. Dar pe contul mare vreau să facem mai mulți abonați. Stai să mă să-l apăr. Mamă, l-am apărat. Au 0 găle, deci e imposibil să bată. Daryl e destul de bun. Solos, duo. E butoiaș, ce-ai? Butoiu. Da, stai să vedem ce avem pe shop. Amber, Leon, 19 gemuri, 300 de alea. Cred că le-am dat pe car. Hai, le dăm pe car. Am glumit cum să dai aceste gemuri pe car.
Carlitos. Cred că când o să fac 30 de gemuri, eu să intru pe shop să-mi iau de aici un big box. Uite ăsta. Ia, ce șanse avem? Rară, 0% că le-am luat pe toate. Super rară, prea mare. Epică. Mythic. Gear. Imposibil. Gadget 2%, deci gadgeturi șanse mai mari decât o super rară. Gadget Star Power 0, că n-am eu de Star Power. Legendară. Da. Hai să vă arăt ceva. Deci, noi acum avem codul Lucas. Legendară e de 0,11 la 1146 la asta. Dacă 1146. Mădălin. Așa, și acum să găsim aici Big Box. Deci era 100. Nu ne-am mărit. Da. Dar e mai bun, Mădălin. Folosiți codul Mădălin. Dacă ori Mădălin, ori Lucas. Sunt destul de bune. Lex, Nana, și ele sunt bune, dar nu chiar așa de bune. Nu știu, nu mă pricep pe coduri. Nu știu decât că mie mi-e picat din Megabox Edgar cu codul Mădălin. Megabox, da. Și gen nu aveam nici rare, era mai slab. Și o să ne apucăm de Brawl Stars al 1. Chiar dacă unii oameni nu bine, nu mai așa popular, eu zic că noi să postăm. Băieți, cam ăsta a fost videoul. Șpa, șpa! Șpa, șpa!